Bine v-am regăsit la un nou video. Azi mă joc cu Minecraft din nou. Știu că nu am mai filmat de mult, așa că aș vrea să încep să filmez din nou și voi începe cu Minecraft. Suntem în episodul 2. Deci, știu că am zis că o să fac o din aia, habitat de testoase, dar m-am răzgândit că abia ce-am început și lumea și zic să nu fac acum asta, să fac altă fermă, de exemplu o fermă de găini, am niște ouă de găini, uite mai multe aici, așa, și eu zic să încep să fac o fermă de găini. Dacă nu iese nicio găină din ouăle astea, o să caut eu o găină așa, dar acum zic să nu știu ce e acolo, dar nu mă bag. Ok. Din nou, în fiecare video cu Minecraft îmi vine să cad în groapa aia, că nu m-am jucat de mult această lume și am uitat cum arată. Pentru că m-am jucat alte luni. Dar voi continua seria de Minecraft. Și cred că o să dărâm astea, că nu-mi plac cum arată. Deocamdată așa. Uite, aici. Testoasă. Bună. Ce faci? Ok. Uite că avem acolo ferme. Da, căluțul meu. E la căluțul meu. Au. Ce faci? Nu te-am mai văzut de mult. Ok. Un clopot. Eu zic să pun clopotul altundeva, nu e un loc bun pentru un clopot. Clopotule, îți trebuie un loc mai special. Îmi place aici. Cred că eu am pus aici. Ok. Acum, că am stat 100 de ani să fac. Deci va fi... Nu, deocamdată am început. O să-l fac când o să fiu mai avansată în lumea asta de Minecraft. Deci, acum, trebuie să caut un loc potrivit pentru o fermă de testoase. Nu de testoase, de găini. O pisică. Ești a mea? Nu. Stai, îmi trebuie pește. Cred că e pisica de data trecută care am încercat să o ia și nu n-a vrut. Trebuie pește, mă întorc înapoi la casa mea. Cred că o să mă mut, să stau mai... nu, să face noapte. Să stau mai... Cred că în casa asta o să mă mut. Ca să stau mai aproape de toate fermele mele, că sunt două builderi. Asta e o casă frumoasă. Stai, să scot tot. Noua mea casă. Nimeni nu mi-o fură, e casa mea acum. Așa, nimeni nu o să știe. Ok, acum trebuie să iau un pat. O să-l pun înapoi pentru că o să-mi iau patul meu, dar pentru prima seară îmi trebuie patul ăsta pentru casa mea nouă. Oileu, mi-am închis ușa în față. Ok. Așa, o să-mi aranjez casa. Ferma de găini o să fac și pe aici. Casa mea nouă, îi va trebui patul ăsta. Aici. Nu-mi place. Îl pun altundeva. Hai că-l pun aici. Să vedem ce am la mine. De decorat. Astea doar. Dar nu, că nu mi-am chestiile aici de decorat. Ok, și acum vom începe căutarea de... Că nu e noapte, nu? Da. Vom începe căutarea de un loc perfect pentru ferma mea de găină. O să mă ucid toate. Cine mai ești tu? Dar câte testoase am? Am 1, 2 și 3. Ok, e bine. Acum, tu poți dacă vrei să vii. Nu știu ce cauți aici. Ok. Pisica din nou. Oileu. O să vreau așa de mult pisica aia. Deocamdată cred că o să caut un loc
Ok. Aoleu, se face noapte. Acum. Uite, îmi place locul ăsta. Lângă. Aici. Aici e locul perfect. Pun aici ceva ca să știu că aici vreau să pun. Așa. Așa. Tân. Gata. Acum voi ști că aici vreau să fac ferma mea de găini. Ok, acum mă duc la culcare în noua mea casă. Va fi noua mea casă. Deocamdată nu e noua mea casă. Viitoarea mea casă. Așa. Nu pot să doar. Nu. Nu. E patul meu acum. E patul meu. Nu, e patul meu. A spus că e patul meu. Ok. Olea, ce ciudat arată când dorm cu gardul în mână. Bună. Apropo. Ce schimbi tu? 6 piese pentru smarald. Nu, mulțumesc. Ok. Acum, tu ce vinzi? Stai că mă pun pe... Ok. Stai. De ce nu mai faci cu mine 3? Ok. Deci, cred că voi reveni când fac această cum se numește? Tot uit, acest habitat de găini. Deci, ne vedem când termin. Ok, l-am pornit acum. N-am terminat încă, dar am găsit ceva bizar. Sunt înapoi în casa asta, că vreau să îmi am chestiile, tot ca să mă mut în casa altă, să-mi fie mai ușor la materiale. Și am văzut asta. Deci, aici nu plouă, da? Aici plouă. Ploaie. E ploaie. Și aici nu plouă. Este foarte ciudat. Ok, acum voi reveni să iau chestii. Ok. Mi-am pus toate chestiile în casă. Stai să vă arăt. Aici mi-e patul meu albastru, mi l-am adus înapoi. Crafting table-ul, cuptorul și aici nu am nimic pentru că n-am așa de multe chestii. Deci acum mă duc în ferma de găini, la ferma de găini. Pisica, stai, că știam eu că mi-am găsit niște pește în cufăr. Deci, voi încerca să văd dacă pisicii place peștele. Pisi. Ok, nu chiar așa. Pisi? Îți place peștele? Pisi! Ok, din nou ca data trecută nu-i place peștele asta. Pisi! Ok, nu mă mai fugăresc, că stau din nou 5 minute să fugăresc o pisică care nici măcar nu vrea. Și am terminat încă pentru că vreau să pun ultima chestie aici. Stai! Nu e culoarea potrivită. Ok, o să o las așa. O să fac eu după aia. Arată colorat. Deci avem 8 ouă. Sper să iasă o găină. Yay! Am o găină. Doar una? Oh, nu, doar una. Ok. Se pare că voi aduna niște găini. Că mi-am pregătit semințele. Și cum să căutăm găini? Găini? Unde sunteți? Găini! Oh, nu găsesc găini. Bine, nu așa de ușor să găsesc găinile, dar oricum, deja trebuia cam să văd una. Uite o găină! Tocmai acolo. Mai este vreo găină aproape? Nu vreau să merg la plimbare, nu am vrut o găină să merg la plimbare după ea. Nu văd nicio găină. Aici? Trebuie să mă duc după acea găină. Ok. Mă duc după găina aia. Și voi repara și asta, da? Să știți că nu las așa. E un pește? Nu. Mi se pare că am văzut un pește. Nu o să las așa, pentru că e destul de urât. Poate o fac o cascadă și tot, dar deocamdată o să las așa, pentru că
Bence. O peșteră. Stai. Nu vreau să copăr. Dă-mi o bucată de pământ. Dă-mi pământ. Nu vreau peșteri. Deocamdată. Dar nu vreau pentru că n-am multe chestii. Ok. Să vedem. Coprim peste. Unde e peștera? Uite-o. Acolo. Acolo. Așa. Gata. Și pe această gaură. Ok. Asta e că mi-e foame. Direct în apă. Ok, acum, ce făceam? Mă duceam după găini. Am și uitat ce făceam. Eram așa de concentrată să acopăr peștera. Găini! Ok, nu trebuie să mă duc așa de departe. Găini, vină și tu. Așa. Și acum merg încet să nu fugă, că ele, dacă mergi prea repede, le pierd, nu fug. Găini? Aia mai e o găină. Mai vreau încă o găină, vină și tu încoace. Vină și tu. Găinușă! Așa. Băi, vezi, acum, să vă duc, aia încă o găină, nu. E pisica aia, care nu vrea pește, fugi de mine. Încet. Încet. Așa. Am crezut că nu mă mai urmăreau. Așa. Tot mă sperii. Ok, încet. Așa. Că nu mă întorc, uite așa. Și nu mă întorc, uite așa, să văd găinile astea, care se uită direct la mine, că vor semințele astea și o să le și... Era să cădă în apă. Găini, nu cădeți în apă, vă rog, că durează 100 de ani să ieșiți din apă. Ok. Și puiul meu de găină. Așa. Și... ce e? Ok. Acum. Uitați aici. Așa. Acum eu voi închide această ușă. Și așa, vă dau. Poftim, poftim. Ia și tu. Yay! Am făcut un pui. Bine. Ești tu crești mare. Îți dau să crești mare. Nu au fost destule să te fac mare. Încet. Nu! Ok. Da, se iau semințe. Din nou. Aia a fost semință? N-am văzut. Am semințe? Nu. N-a fost. Hai, de semințe. Așa. Mai iau, dacă mai are. Nu. Așa. Vină după mine. Și nu mai fugi. Te rog să nu fugi. Bună. Ok. Acum, intrați aici. Sunteți 3. Ok. Acum, așa. Ok. Plac florile astea să le pun pe drum. Nu pe drum, lângă drum. Că sunt drăguțe. Acum să decorăm satul. Se pare că m-a prins decoratul de saturi. Ok. Spun niște flori. Așa. Da pe Q. Ok. Vedem unde mai punem. Punem și pe aici. Și pe aici. Și pe aici. Și aici. Și de aici. Și acum punem din astea la alte albe. Margarete. Sunt margarete astea. Margarete. Atâtea margarete. Ups. Și acum punem lăptișor. De asta e. Lăptișor, da, se numește lăptișor. N-am mai auzit de o floare așa, dar punem lăptișorul. Cred că așa se spune. Nu sunt sigură dacă se spune așa. Dar așa mi s-a părut că stai. Citesc. Este lăptișor. Da, e lăptișor. Ciudat. N-am mai auzit de o floare care să se numească lăptișor. Ok. Și ce mai pot să mai fac? Uite o găină. Încă o găină. Mai adun o găină. Aduc. Stai că mi-e foame și nu mai pot să mai merg. Repede. Pâine. Nu am mâncare de la mine. Nu se face noapte. De duc această găină până înainte să se facă noapte. Vino încoace. Așa. Ok. Vii? Ok. Încet, dar nu vreau să mergi încet, să ne grăbim, că vine noaptea și mie mi-e frică de monștri, ok?
Bine, nu știu sigur dacă vezi, pentru că sunt pe pașnic, pentru că, da, prima serie vreau să o fac pe pașnic, dar o să mai fac alte serii de Minecraft și nu o să mă le mai pun pe pașnic. Dar oricum, tot mi-e frică, că nu sunt sigură dacă apar monștri sau nu, dacă e pe pașnic. Vino coace. Nu! Vino coace, am spus. Vii după mine. Mai vii? Au. Te-am dus fix în apă. Ok, așteptăm 100 de ani. Ok. Stai. Și m-am pierdut pentru o secundă. Ok. Așa. Vii? Așa. Vii. Haide. Bună, găinilor. V-am adus încă o prietenă. Așa. Ați făcut-o. Da, și vreau găini. Ok, acum mă duc în pat. Stai. Ținem mâna. Fug! Ah! Fugim, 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 fugim acasă. Ok. Casă dulce, casă. Cred că aceste chesturi nu-mi place prea mult cum stau. Pentru că stau așa ciudat. Și cred că încă a rămas deschisă. Ciudat! Și cred că voi face în curând o cameră pentru cufere. Nu mai dormi în patul meu. Așa. Miracolul vieții, te scrie. Miracolul vieții. Ok. Au. Ăla e un schelet. Nu, e doar golemul. Cred că e un schelet, m-a speriat. Pești. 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 Ok. Căluțul meu drăguț. Căluțul, ai mult spațiu aici. Aș putea pe tine să te pun altundeva? Stai, unde mai avem un loc? Uite acolo. Dar e mare sau mic? E mic. Aici pot să pun căluță sau fac un graj pentru căluți. Și acolo pot să pun văcuțe sau vaci sau nu știu, ceva. Aici trebuie să repar. Trebuie să repar multe. Nu? Ce faci? Ok. Ce avem un doc. Nu-mi place să arate. O chestie subacvatică. Acolo. Ok, dar încă nu vreau să explorez. O să explorez în alt episod. Ce? Da, am multe de reparat. Acum, seria asta nu o să fie mare pentru că vreau să fac o serie nouă. Pentru că ați văzut că are multe chestii care trebuie să le repar în acest sat. Și în curând voi face o serie nouă care o să fac pe normal și după aia o să iau de la început, că eu am început seria asta direct cu astea de fier, că le-am început. Am început așa videourile că am făcut înainte să filmez. Mi-am făcut rost de piste din piatră și nu-mi place podeaua asta. E o combinație de ea. Uite, mi-au cât de puține piatră am. Pietruit? Ce? Stai. Pietruilă. Cine mai e și pietruilă? Că nu mai știu nimic. Ok, acum vom repara aici. Și asta nu știu ce mai e, dar oricum nu-mi place cum arată. Tot un fel de piatră. Și scot patul, că e și sub pat chestia asta. Ok. Și mi-au patul. Trebuie să dau. Nu trebuie nisip, o să dau asta. Mă mișc puțin mai încet. Am un skin nou. Arăt ca o fată, că data trecută arătam ca un băiat, dar mi-am făcut un skin. Ce s-a întâmplat? Asta, stai puțin. Nu știu ce s-a întâmplat. Nu mai am pat. Ok, revin imediat. Ok, am intrat acum pe lume. Pentru că ies și intru pe lume, pentru că mi se mai întâmplă asta uneori. Bine, mi s-a mai întâmplat și când m-am mutat. Și am ieșit și am intrat de pe server, că acum e reparat, vedeți? Acum merge. Deci că am un ou de găină, acum am văzut. Aoleu.
spus multe defecte. Nu defecte, cum să zic, stricături. Ok. Țin astea ca voi să nu plecați când intru. Închide. Ok. 3 ouă. De la ele. Nu. Nici una. Încă una. Nu mi-a dat niciuna. Țin asta ca să nu fugiți. Că dacă nu fug. Ok. Ia. Acum. Cred că voi încerca să repar aici. Cum reparăm aici? Aici este aer. Loc secret! Nu mai e loc secret. Ok, cred că voi repara. Voi încerca să repar. Cum oare pot să repar? Iau lopată, n-am folosit-o deloc. Se pare că n-am folosit-o deloc. Și voi săpa. Nu voi săpa. Voi lua niște pământ. Pământ plătitor. Cine a mai văzut decât în Minecraft? În realitate, cine a mai văzut pământ plătitor? Eu nu am văzut și nici nu cred că există pământ plătitor. Poate. Dar eu n-am văzut niciodată. Găsit niște dovleci. Acum mi-am dat seama, n-am spus nimic. Am început, vorbeam, și eu am dovleci. Ok, dovleci. Un ou! Da, aici e insula. Spuneam eu că e insula animalelor, că erau multe animale. Am spus, ce e chestia aia plutitoare? Acolo e ceva plutitor, un punct, nu știu dacă se vede, dar e foarte mic. Ok. L-am pământ, parcă. Am și uitat că am văzut dovlecii aceia. Și am luat. Și cum o să iau mult pământ? Mult. Pisica aceea. Pisica care nu vrea să fie îmblânzită. Nu știu cât de mult voi lua. Ia uite cât de mult am până acum. Doar 99 de piese. De bucăți. Până aici ca să văd câte iau. Ok, 30 am. Fix 30. Ok, mai iau. Multe iau. Ok, așa. Stai că am făcut aici o greșeală. Așa, ok. Acum. Ok, așa. Luăm lopata din nou. Și încep din nou să din nou am făcut asta. Uileu, vai de mine. Tot fac asta. Că nu sunt cea mai bună la Minecraft din lume și uneori mai greșesc controlele și fac asta. Ok, am un stack am un stack și 3 bucăți. E destul să repar. Îmi iau cele 3 bucăți mici. Și vedem unde era. Pe aici. Aici era peștera. Pe aici trebuie să fie. Uite, acolo. Asta nu-mi place mie. Acum, să vedem cum reparăm. Punem aici. Cred. Așa. Punem aici. Punem aici. Așa. Și acum o să iau și să pun, uite, aici, așa, așa, așa. Hai că merge să repar. Cream că o să fie mai greu. Să merg aici sus acum. Să merg să urc aici și să dau. Uite ce mult mai ușor așa. Ok. Acum știu că mai e o gaură aici care am făcut-o eu când vreau să fac. Aici. Aici e gaură, aici e gaură, aici. Acolo e gaură. Așa. Ok, și unde mai e? Atât? Ok, yay! Am reparat aici. Acum trebuie să repar. Nu arată rău. Uite, aici mi-au o bucată. Ok, mi-a rămas fix. Aia mea e peștera. Parcă am astupat peștera. Eu să termin peștera. Oricum mi-e frică că sunt zombie acolo. Scuze să termin. Dar mi-e frică. Că nu vreau să
Mă, de la monștri. Mă, domnul porc. Bună, ce faci? Da, știu. Și ție ți-e frică de monștri, nu-i așa? Da. Pa. Ok. Acum. Mi s-a părut? Mi s-a părut. Ok. Acum cred că stai să-mi dau volumul jos. Am dat încă și la volumul sus. Că eu nu vreau să aud pentru că dintr-o dată mă sperie. Că dintr-o dată începe o muzică. Dintr-o dată așa. Și mă sperie. Și da, dau volumul. Nu. N-ajung. Ok, îmi iau aici. Că vreau să dărâm. Cred că deja am spus asta. Nu știu sigur. Să dărâm. Astea că v-am spus că vreau să dărâm pentru că arată urât. Ok. Dărâm. Mergem sus. Ok. Zici că sunt laminat, dar eu nu sunt laminat. Ok, cred că am ajuns aproape sus. Ok, am ajuns sus. Acum nu o să mai fac asta că eram așa. Și cum începem de sus până jos să dărâmăm, nu, să distrugem așa, să distrugem această chestie. Nu știu cum se numește. Acest munte care nu arată bine. Cred că așa, nu e munte, știu eu că nu e munte, dar am uitat cum se cheamă. Se face noaptea. Ok, nu o să mă grăbesc să cad. Aoleu, oricum am căzut. Uite, nu știu ce caut aici. Probabil a căzut. Săpăm. Ok, acum mergem înapoi la căsuța noastră mică, care în curând cred că vreau să o fac mai mare în cele 10 sau 15 episoade. Din nou în patul meu. Apropo, tu ce e? Piele? Parcă tu ești de la... Parcă te-am văzut patul. Doar una. Că eu deocamdată n-am armă. Da. Am cască de piele și cizme de piele. Atât. Tu, dă-te jos din patul meu. Ce faci în patul? Acest spate este ocupat. Știu. Așa. Mamă, ce m-am aruncat în pat. Ce-am făcut? Dar nu prea îmi place să port armură pentru că mi acoperă este skinul drăguț. Stai să vă arăt cum arată. Cu iepuraș. Stai să... Așa arăt eu fără armură. Uite cum pun armura. Da, îmi place armura asta. Ok. Acum. Stai, deja videoclipul e aproape de jumătate de oră. Ok, cred că voi mai face ceva, nu știu ce mai fac. Da, termin de dărmat acesta și o să termin acest video. Unde era ăsta? Da, ăsta arată ca un Y. Sau mi se pare, arată ca un Y. Nu, de pe partea asta nu arată ca un Y. Dar de pe partea asta arată ca un Y. Puțin. Nu mult. Acum găsim așa. Ok. Luăm tot. Nu îmi place cum arată. Ok. Era să cad. Mi s-a și stricat lopata. Stai să iau pământul ăsta. Și cred că deja este timpul să termin acest video. Deci ne vedem data viitoare. Pa!